Bună ziua, prieteni! Haideți că a venit momentul să s-au ruscat astea. Uitați ce fain s-au făcut. Deci nu pot să vă spun, eu le tai cu mașina, așa de fain. Și ceafa la fel. O vedeți cât de fain s-au făcut. Deci o mănânci cu ochii, o mănânci. Vai, o bunătate. Păi, doamnă dragă, să știți că nu-i sărată, chiar nu-i sărată deloc. Care au zis că o să fie ocnă de sărată. Deci a ieșit o bunătate. Dacă vreți să încercați, liniștite, puteți să încercați rețeta. Eu acum o să mi le... Uitați ce fain să o uscat și asta la întăceafă. Vedeți? Eu o să mi le... O bunătate, ui. O bunătate, mai ales ceafa. Asta puteți să o tăiați și mai groasă, să o prăjiți pe o parte și pe alta, să o serviți lângă omletă sau să faceți. Dar ăsta, mușchiuleț, uitați cât e de fain. Și eu mi le tai așa bucăți, le videz și le bag în congelator. Liniștite, puteți să încercați rețeta, ele s-au uscat de bine. Eu le-am avut la vecina mea, la prietena mea în Șpaiț. Ea are un Șpaiț atât de bun, atât de bine trage. Și jambonul ăla o să-l arăt eu când l-aduc și pe ăla acasă. Îi lai tot la ea, că acolo Șpaițul ei trage foarte bine. Deci liniștite, puteți să încercați să vedeți cât de bune îs făcute în casă. Eu ce pot să vă spun? Vă mulțumesc și să știți că nu vă mint, că sunt foarte bune. Deci o rețetă super. O să vă fac o poză de jos că se vede mai bine. Și haideți, dragile noastre, să vedeți cum au ieșit afumăturile mele sau pastramele mele ce le-am făcut în ianuarie. Deci uitați ce fain a ieșit ceafa. Deci o bunătate. Uitați ce fain a ieșit. Vedeți? Și ăsta e mușchiuleț. Deci perfect. Perfect. Deci așa se taie și eu am tăiat la mașina de tăiat. De la așa, uitați-vă la ceafă. Deci nu avem cuvinte cât e de faină. Sper să încercați rețeta asta. Prin ianuarie am făcut eu, după Sfântul Ion, cred că le-am făcut. Puteți să căutați la mine pe canal, găsiți rețeta. Noi vă mulțumim și sper să încercați rețeta. O zi faină! Bye, bye!